important să dai info și codurile, colegul, ca să simți noi ce să facem. Dai tu coduri, dai tu. Cod 4, lângă aliniatul 2, paragraful 5, cod postal 182. Gata? Gata că-l pierde. Nu-l pierdem, domnul! Mașina asta merge repede. Ferească Dumnezeu. Da, să vă ferească Dumnezeu de infractor, domnul. Doamne ferește fără infractori, ce facem noi? Nouă ne place să-i prindem, să-i băgăm la gaură. La șobolani. Credeți că i-ar sta bine lui Petrus polițist? Eu cred că da. Nu mă angajează domnul că ăstea râd de mine că Petrus vorbește asta cu săsăit, asta m-am născut, n-am ce să fac. Și ce contează? Da, domnul, și dacă eu vă opresc pe... Aoleu, băi, oprește, băi, infractorule! Spune-i, să nu mai dea în colegul dați-mi, vreau numărul de telefon al lui infractorul. Nu. Nu, al lui infractorul. Nu-ți dăm. 0782121212. Infractorule, mă auzi? Oprește pe loc. Băi, dar nu se dă info. Deloc. Da, de ce? Dar cred că și altă urmărire. Domnul, poate aveți oprit mecanismul de cooperare între polițiști. Opa. A avut accident. Uite, acum poți să mergem. Acum suntem noi. Lângă ei, borfaș și spui. Trage pe dreapta, nu știu ce. Trage pe dreapta, infractorule, te rog frumos. Spune-i, continuu. Oprește-te pe loc. Stai pe loc, infractorule, că o să rămâi fără benzină. Rămâi fără benzină. Ce-a făcut? A dispărut? Da, rămâi pe loc. Specială. Stai pe loc, te implor. Rezele Petrus. Spune-i urât, gen. Stai pe loc. Stai pe loc, infractorule urât. Da, tu faci rele. Petrus îți ordonă să stai pe loc. Acum stai pe loc, nu mai te misca. Ești imobilizat. Nu este imobilizat pe mișcare. Domnule, asta este psihologia inversă. Este psihologia inversă. Eu le hipnotizez. Du-te, colegul, du-te, dar dă info. Codul postal 1812. Mare zici, că aici nu este de râs. Aici este viață și moarte. Mă sparg de râs. Îl lăsați pe Petrus să preia, dacă când îl prindem, îl lăsați pe Petrus să preia? Da. O să-i spun, domnul Căciulă pe Petrus, în funcție de bocanți de polițist, va trage pe dreapta. Da, vă aud. Petrus are adrenalină. Să fii mai autoritar cu el. Și cum trebuie să fac asta? Stai pe loc, infractorule, borfașule, pungașule. Stai pe loc, pungașule! Pungașule, stai pe loc, nu mai te misca! Accident! Stai pe loc, pungașule! Pungașule, stai pe loc! Stai pe loc, am spus! Acum nu mai te misca, stai pe loc! Petrus are... N-ai voie să înjuri, n-ai voie să înjuri. Petrus nu îndură, Doamne ferește, Petrus merge duminica la biserică. Stai pe loc! Lasă, n-are vine treaba cu mașina, domnul. Oare cât mai are benzină prostul ăsta? Stai pe loc, spune. Stai pe loc! Acum am spus stai pe loc, oprește! Am spus să stai pe loc? Da! Nu-l asculți pe Petrus! Stai pe loc că te pup în cur când te prinzi! Ăsta... Anunță că o să fac... Anunță că să-i facem o... O să-i fac un 74123, cod poștal 4802. Stai pe loc, am spus! Ăsta se cheamă pit stop, pentru că noi avem bările alea de fer. Petrus face pit stop. La ce viteză putem să facem? Maxim 130. Dar mai repede. Ți-ai pus centura pe... Petrus are două, le-am pus pe amândouă din spate. Hai colegul de păsete. Dă-i tare, colegul. Noi suntem 3 mașini, spune. Noi suntem 3, suntem putere. Colegul cu motorul stai în spate că te protejează Petrus. Să oprim să-i dai Petrus cățula lui domnul cu motorul să nu înghite urechile la vântul ăsta. Dă-te la o parte, domnul! Poliția la acțiune! Că trebuie să deschid și celălalt geam din spate. Nu mai deschide, domnule, stați cu mâinile pe volan. Nu-i problemă. Petrus are signalul mare. Uite că dă pe ăsta cu motorul, bă. Domnule, calci pe ăla cu motorul! Spune. Domnule, stai pe loc! Deschide, ia megafonul, de aici ia megafonul de aici din spate, vezi că ăla e în stânga ta, ia megafonul și ia și strigă la el, urlă pe megafon. Stai pe loc! Petrus să-ți ordonă să stai pe loc!
Poliția! Petrus, stai pe loc! Poliția te ordonă să stai pe loc, trage pe dreapta, infractorule! Poliția! Dă-mi tare megafonul, la maxim. Pe Petrus să-l doare în gât, domnule! Petrus! Nu, dar păi dă megafonul, nu urla tu. Petrus, când te dă el tare, e defect. Dă-i megafonul tare. Petrus, cu megafonul tare! A dat. Megafonul a dat tare! N-are nimic! A murit 2! N-are nimic! Stai pe loc, am spus! Acum! Stai pe loc! Stai pe loc! Îți ordon, Petrus îți ordonă să stai pe loc, pungatule! Dar de ce faci asta? Stai pe loc! Acum! Stai pe loc! Petrus! Stai pe loc! Coboară din mașină! Coboară din mașină acum! Coboară din mașină! Nu te mișca! Stai pe loc! Nu te mișca! Stai pe loc! Spatele la mine! Mâinile jos! Par suspect! De ce fugi de noi? De ce fugi? Stai pe loc. Hai să vă cei la portbagaj. Domnul ăla, domnul, vedeți cu ăla care l-a ajutat pe el. Ok, bun. Colegii, îl preluăm noi. Domnul, celălalt, ăsta care ne pădea. Rămâi în mașină, Petruț. Unde fugi, boss? Te băgăm la zdup. Hai cu Petruț în mașină! Urcați. Hai, Petruț. Poți să-l interogezi acum? Nu. De ce nu ai ascultat de Petruț când te-a spus să oprești? Pentru că ți era mai bine. Petruț ți-a ajutat să scăpai. De ce nu l-ai ascultat pe Petruț, pe domnul Eduard și pe Debla? Auziți, dar domnul de lângă mine vorbește cam mult. Sise, dacă nu erai un infractor, nu mă mai auzea acum. Da, mai taci, gata, taci. De ce să tac? Taci. De ce să tac, domnule? Ai grijă să-ți spui că poate fi folosit împotriva ta, Petruț, să-ți aduce la cunoștință drepturile tale. Nu doar undeva, nebunule. O să mergi la pușcărie. Am mai fost, stai liniștit, asta e a 10-a oară. Nu se frică de pușcărie? Nu, stai liniștit. Deci tu, ca cetățean normal, nu se frică de pușcărie. Eu nu sunt cetățean normal, că eu am mai fost. Ia te rog frumos o pastilă morcov, că nebunesc. Ce să fac? Mă auzi? Să iei, te rog, o pastilă, că te aud la mine. Ok, bine. Domnul, ce se întâmplă cu acest domn? Ne urmărește? O să te băgăm la zdup. Vei merge la răcoare? Ok, de-abia aștept. O să-ți înghețe mâinile și picioarele acolo în frigul ăla. O să îngheți. Vrei să stai degetele de la mână dacă mai vorbești. Domnul m-a amenințat, acum e posibil asta ceva de față cu 2 polițiști? Domnule, să mă ameninți? Vei fi pedepsit după cazul penal. Ești acuzat conform paragrafului 7 aliniatul 3 din codul penal al poliției de frontieră. Ai vrut să treci din frontiera ilegală. Vei merge la pușcărie. La gaură. La gaură, la găurică, da. Pungasule. Petrus băia bun. Pungasul nu-i băia bun. Nu-i dau cătușele jos. Deci tu, Petruț, vorbește cu domnul de la primărie, Petruț. Salut! Salutare, domnul! Hai de pula. Ce ai Sine? Ia vină încoace. De ce Sine faci așa cu mine? Bă, am infractor acolo. Bă, ține, bă, stai că te să scoatem pe ăsta, boss. Mai e unul aici. Da, e infractorul. Ce faci? Ești cu minte acolo în spate? E frică de Petrus. Vorbește Petruț cu Sine. Sine e supărat pe mine, nu știu ce cu el. Trebuie pe Obama. Ce faci, bro? Da, sigur. Ce drept. Mersi. Ai ce frumos ești îmbrăcat. Vezi că eu sunt polițist, lasă-mă în pace. Ce, ești polițist? Da, Petruț, din păcate, tura noastră la sfârșit. Mai e nebunit de cap. Vă mulțumesc. Minute. Ai văzut ce se întâmplă în departament. Ai acolo un garaj. M-a plăcut de Petrus? Trebuie să iau pastilă. Da, sănătate. Petrus în acțiune. Vă mulțumesc frumos. Dacă mai vii și îmi faci reclamație, ascultă la mine că te bag la zdup. Ai semnat! Da, Petrus a semnat cu tine un pact, otomanule! Hai, sănătate, salut! Mai bine. Sănătate. Să-l cauți pe Petrus mâine. Sănătate. Eu mă duc să mă culc aici în boscheți. Du-te.